Colega mea de echipă scrie aici că simplu și rapid am câștigat bani online. Cum vezi aici, $25. Dacă vrei să afli cum a făcut, atunci rămâi cu mine. Salutare! Sunt Richard, bine te-am regăsit. Dacă te uiți la acest video, cu siguranță ești în căutare, ai dori să vezi cum anume ai putea să câștigi bani online. Super! Hai să vedem ce ai de făcut. Vreau să spun că dacă ești cineva la început, acum ești în căutare, diferite programe, diferite firme, diferite sisteme pe internet, vreau să spun că ești la locul potrivit, în momentul potrivit. Am să vin și în legătură cu asta, cu câteva informații care s-ar putea să te ajute. Dar hai să vedem ce a făcut colega mea de echipă, Vivian, de fapt Vivian, care a câștigat $25. Scrie: chiar azi am câștigat $25 cu acest sistem. Simplu, rapid, am făcut lecțiile care au fost recomandate. Dacă și tu vrei, scrie, atunci ai și tu posibilitatea. Iată aici din Asia, vreau să spun, Bishar este în echipa noastră și cum vezi aici are niște câștiguri, deci $100 aproape zilnic. Și vreau să spun că asta este în Nepal, în țara acolo cu Himalaya, știi, a câștigat peste $1700 în 2 săptămâni, vezi? Deci vreau să spun că cei de acolo din Asia sunt foarte activi, lucrează foarte bine și cum vezi, a avut aici niște câștiguri, super, felicitări. Iată aici de echipa mea, din nou am motiv pentru a sărbători. Este un număr rotund, $300 a câștigat până acum, vezi aici, doar recomand și cum am spus în videourile mele anterioare, am spus că o să fie un număr rotund și vezi, a ajuns la $300 câștiguri lucrând de acasă online. Deci se poate, vezi, și a pornit de la zero, dacă ai văzut videourile mele anterioare. Iată aici, tot din Asia, vezi ce puternic sunt ei, lucrează foarte bine, sunt foarte activi și iată aici, aici a avut peste $40.000 câștigați și a ajuns aici la peste $70.000. Aici este back office-ul unde arată acest număr. Este vorba de Juan, este din Asia, felicitări. Deci asta este posibil cu acest program, vezi? Astea sunt posibilitățile unde se poate ajunge. Dacă ești la început, ești poate începător, când tu cauți un program, vezi dacă într-adevăr plătește, cât plătește și care sunt posibilitățile, unde se poate ajunge, cam cât se poate câștiga. Este foarte important. De ce spun asta? Fiindcă sunt foarte multe programe pe internet care, din păcate, nu plătesc. Te înregistrezi, poate și plătești, după aceea descoperi că nu plătește. Înțelegi? Și atunci îți recomand să vezi, să te uiți, să faci cercetări înainte să te înregistrezi în acel program și vei avea atunci mai multe sorți de izbândă dacă vezi că cineva deja a câștigat bani, vezi? Iată aici, tot din Asia, cum am spus, $500 a câștigat, este o mamă cu copil mic, vezi? Deci funcționează foarte bine. Acum este foarte important să poți să ajuți familia, fiindcă foarte multe locuri de muncă nu prea mai plătesc și nu se mai și găsesc și alte locuri de muncă și atunci, vezi, există posibilitatea ca online să poți să lucrezi și să îți suplimentezi veniturile, poate ai un loc de muncă și pe lângă locul acela de muncă să mai poți să ai venituri extra, este super și funcționează. Iată aici, Marc a avut $100 câștiguri, super. Deci se poate face asta. Și iată aici din nou Vivian, aici a avut $25 de 2 ori. Deci a câștigat $50 într-o singură zi. Scrie aici că
pe lângă serviciu face asta, este o zi cu succes și așa funcționează. Deci, dacă vrei mai multe despre asta, cum lucrăm, atunci sub videoul meu este un link, am să-ți arăt unde este. Deci sub videoul meu scriu că recomandarea mea numărul 1 să câștigi bani online. Click pe acest link în albastru, vei ajunge pe această pagină unde dacă îți treci numele, adresa de e-mail, numărul de mobil și dai click pe acest buton vreau acel video, atunci tu de fapt vei primi un video training pe gratis care îți va explica exact cum lucrăm și cum funcționează acest sistem. Și cam atât pentru astăzi. Sper că ți-a fost de folos acest video, sper că am putut să vin cu niște informații care să te ajute și încă o dată mulțumesc și să ne revedem pe data viitoare. Richard aici, ciao, ciao!